Bună balanță și bine ai venit la previziunile pentru următoarea perioadă. În primul rând vreau să-ți menționez faptul că este o citire fără timp. Asta înseamnă că este important mesajul atunci când tu ai intrat pe acest videoclip, deoarece atunci universul are niște informații foarte, foarte importante să îți transmită. De asemenea, citirea este valabilă atât pentru cei din zodia Balanță, cât și pentru cei care aveți Luna, ascendentul, nodul nord sau orice altă legătură cu acest semn zodiacal. Dacă ești interesat de cineva din semnul Balanței, ești binevenit de asemenea la această citire. Să vedem, dragi Balanțe, mesaje importante. Au ieșit deja o parte, le voi lăsa aici și mă voi opri. La baza pachetului pentru tine văd o arcană care vorbește despre două persoane care se iubesc, despre un suflet pereche. Avem doiul de cupe care vorbește despre un echilibru foarte puternic din punct de vedere emoțional. Mai avem aici valetul de foc. Este clar că dacă tu ești într-o relație, văd aici o nouă etapă, niște activități noi pe care le faceți împreună. Văd faptul că reușești să te afirmi, reușești să faci ca această relație să funcționeze. Văd multă pasiune, noi activități pe care le faceți împreună, iar dacă ești o balanță singură, ai foarte mari șanse să cunoști o persoană nouă. O bucurie văd aici din partea unei persoane și o întâlnire plăcută. Hai să vedem aceste cărți. Prima este Cavalerul de Spade, un eveniment neașteptat care se petrece aici în legătură cu o relație. Un drum neașteptat pe care l-ai făcut sau pe care urmează să îl faci. O discuție foarte rapidă care pe tine te surprinde. Dacă ești o balanță singură, foarte rapid apare în viața ta o anumită persoană. Este o persoană sigură pe ea. Treci printr-o perioadă în care este nevoie să faci față unor dificultăți împreună cu persoana iubită sau împreună cu cineva anume. Sfatul este să încerci să lași ca lucrurile să curgă de la sine, pentru că acest valet de spade, cavaler de spade, vine cu foarte multă rapiditate. Da? Este ca și cum te hotărăști pe moment să te vezi cu cineva. În continuare, următoarea carte este 9 de cupe în mintea ta. 9 de cupe vorbește despre o mulțumire, despre o bucurie, o realizare foarte mare pentru sufletul tău, dar tot această carte vorbește și despre faptul că tu simți că ai tot ceea ce îți dorești, te bucuri de realizările tale de la muncă, te bucuri de un proiect, te bucuri de o persoană. 9 de cupe este o energie foarte înaltă, vorbește despre un noroc foarte mare pe care îl ai sau pe care urmează să-l ai foarte rapid. Următoarea carte, Regele de monede, avem aici pentru tine. În plan personal ești foarte sigur pe tine, o legătură văd cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este un moment special pentru tine în care reușești să fii mult mai sigur pe ceea ce faci. În casă și în familie rezolvi ceva foarte rapid, pe neașteptate, legat de o mașină, de o sumă mare de bani, de o moștenire, niște activități casnice pe care le faci aici. Dacă te afli într-o relație, tu simți o siguranță foarte mare față de partenerul tău. Ai în inimă o persoană ușor mai masculină, o persoană sigură pe ea, care știe bine ce își dorește, care își cunoaște potențialul.
ai niște treabă în casă de făcut sau dacă ești o balanță singură, așa cum ți-am spus, sunt foarte mari șanse să apară cineva, însă este nevoie să îți exprimi sentimentele, să îți exprimi emoțiile, să nu aștepți foarte mult. Apoi avem asul de monede, care vorbește despre o energie nouă în viața ta, un loc nou în care tu mergi, o nouă afacere, un nou proiect. Mai văd aici și faptul că poți să semnezi un nou contract, poți să ai parte de o noutate extrem de plăcută. Te afli într-o nouă etapă, simți o siguranță din partea unei persoane. Apoi avem 4 de spade în exteriorul tău, o legătură văd cu o persoană care meditează foarte mult, este cineva care este mai retras sau se află într-o perioadă de odihnă, se află într-o perioadă de refacere. Dar văd că cineva aici este foarte mult pus pe gânduri în legătură cu tine. Această persoană dorește să afle lucruri, dorește să-și clarifice o anumită situație. În continuare avem 7 de spade în inima celelalte persoane. Ai pe cineva aici care se simte dezamăgit, cineva care se simte lăsat deoparte. Atenție, pentru că este aici o persoană mai puțin plăcută, este cineva care nu are intenții foarte bune. Văd o persoană care se simte dezamăgită, ori de relația cu tine, ori acest om are niște probleme foarte mari în viața lui sau în viața ei și atunci încearcă pe cât posibil să și le rezolve. Și uite, vine spre tine, da, uite, vine spre tine ca să îl ajuți. Da? Vine spre tine. Mai văd aici și cineva care are niște secrete, da? Cineva care are niște secrete sau cineva care află niște informații. Apoi avem aici valetul de cupe, care este o energie tânără și la fel este o carte care vorbește despre noi etape, o nouă etapă la muncă, o nouă etapă în general în viața ta, niște emoții noi pe care cineva le are, dar este ceva ce pe tine te mulțumește, te împlinește. În plan profesional apare un nou proiect, o nouă oportunitate pentru a te dezvolta, pentru a face bani. Dacă tu îți cauți un loc de muncă, aici văd clar că ai foarte mari șanse să găsești în viitorul apropiat. Dacă te afli într-o relație, să știi că partenerul tău, în momentul de față, ori are o activitate din aceasta intelectuală, cumva lucrează cu mintea, nu este o muncă fizică, ori această persoană se retrage puțin și se gândește serios să ia o decizie în legătură cu tine, mai ales dacă știi că sunt probleme în relație. Dacă știi că relația funcționează bine și totul este ok între voi, atunci să știi că acest om are niște probleme foarte mari și vine către tine și îți spune, da? Vei rămâne surprins. Ce pot să-ți mai spun până acum și apoi vom clarifica imediat, este faptul că dacă ești singur sau singură, ai ocazia să cunoști pe cineva la locul de muncă. Hai să vedem acest cavaler de spade ce îți aduce, pentru că el vorbește despre evenimente neașteptate care se petrec aici, despre acel moment în care tu nu poți să controlezi absolut nimic, despre drumuri neașteptate, discuții neașteptate care au loc. Hai să vedem cu acest cavaler de spade ce trebuie tu să știi. Dacă ești femeie, surpriza vine din partea unui bărbat, printr-un mesaj pe care tu îl primești, printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. O surpriză, uite, legată de justiție. Dacă ești bărbat, surpriza, să știi că vine din partea unei persoane cu uniformă sau surpriza vine dintr-o situație legată de niște acte. Să vedem în continuare următorul mesaj.
Atenție la o problemă de sănătate pentru unii dintre voi. Cineva din jurul tău primește foarte rapid o veste care te va surprinde, o veste legată de o problemă pe care o are, în general vorbind, sau o veste legată de o problemă de sănătate. Atenție! Este ceva vechi. Însă văd clar că prin această situație se rezolvă o problemă ca prin minune. Să vedem asul de monede. Vreau să începem cu acest mesaj pentru că este o altă carte care vorbește despre noi începuturi. Un nou loc în care tu mergi, un nou contract, un nou proiect, un nou mod prin care tu hotărăști să abordezi viața. Asul de monede vine atunci când încrederea începe să se facă simțită în viața ta. În sfârșit începi să ai încredere în tine, în această persoană, în sfârșit te stabilizezi, te echilibrezi. E foarte important echilibrul pentru tine, știu. Să vedem asul de monede. O problemă nouă peste care ai trecut sau peste care vei trece foarte bine în următoarea perioadă, dar văd și niște discuții. Este ceva ce crește greu, dar este ceva ce te duce într-o zonă diferită a vieții tale, într-o zonă mult mai frumoasă, mult mai bună. Hai să vedem, dragi balanțe, în continuare. Uite, văd aici o energie a unui nou început. E ceva legat de o casă sau ceva legat de un copil, mai văd aici. Poate un nou proiect despre care tu nu prea vrei să vorbești în momentul de față. Ceva legat de un copil. Simt aici că ai legătură cu o persoană mai imatură din fire, dar a fost o perioadă mai dificilă, dar acum lucrurile se mai liniștesc. Hai să vedem 9 de cupe în mintea ta, care îmi spune mie despre bucurie, mulțumire, împlinire de care tu ai parte în legătură cu această nouă etapă care se deschide. Unii primiți aprecieri, primiți cuvinte frumoase, vorbe frumoase din partea celorlalți, în general vorbind. Hai să vedem, dragi balanțe, ce trebuie să știți voi. Uite, atenție pe o stare de comoditate. Da? Aici ți se cere foarte multă organizare. Este bine că te bucuri de aceste lucruri, dar vezi că ceva ți se ascunde, ceva ți se pregătește ție aici. Hai să vedem despre ce e vorba. Uite, niște vorbe pe care le primești, niște mesaje care să știi că nu sunt ceea ce par. Și atenție ce comunici. Da? Atenție ce comunici. Regele de monede în inima ta îmi spune mie despre o legătură cu o zodie de pământ, așa cum ți-am spus la început, Taur, Fecioară, Capricorn, dar simt aici că tu ai o persoană pe care te poți baza. Mai simt că analizezi foarte mult o situație în care ești. Nu vrei să vorbești despre ceva anume. Ești într-o perioadă de mare succes, de siguranță financiară, te simți bine în casă, în familie, în viața ta, îți place ceea ce se întâmplă în jurul tău. Asta văd clar. Și hai să vedem. Niște activități, da? Tu simți aici o legătură foarte puternică față de cineva. Este o legătură care nu se rupe ușor, să știi. Chiar dacă a început foarte recent, nu se rupe ușor această legătură. Pentru unii văd o relație cu o diferență de vârstă între voi. Ești cu ochii pe cineva, discuți cu cineva mereu.
Faci niște activități aici care îți plac extraordinar de mult, dar nu sunt activități ieșite din comun. În inima ta tu simți că ceva se rezolvă aici legat de acte, legat de hârtii, ceva legat de casa ta, de familia ta. Ți este clar faptul că tu ai o pasiune, ți este clar faptul că te simți atras de cineva, ești foarte sigur pe tine. Și văd aici, uite, o bucurie neașteptată, o recompensă mare. Ți-am spus, rezolvi ceva foarte important. Hai să vedem în continuare 4 de spade. Cineva este foarte mult pus pe gânduri aici. Este o persoană care are de luat o decizie importantă în exteriorul tău și este o persoană imatură, este o persoană dulce, iubitoare. Cineva care a aflat niște secrete, cineva care a aflat de o relație și este foarte mult pusă pe gânduri această persoană. Cineva care a aflat un diagnostic, cineva care a aflat o veste care l-a pus foarte mult pe gânduri. Hai să vedem. Da? Însă mai văd aici și o persoană care, să știi că se uită probabil și el sau ea la astfel de citiri de tarot sau merge la cineva și se interesează în legătură cu viitorul vostru, în legătură cu această situație în care voi sunteți. Cartea asta poate să vorbească și despre faptul că cineva se gândește serios în legătură cu o căsătorie sau în legătură cu un contract, mai văd aici. 7 de spade, cineva se pregătește să fugă. Este cineva care se simte dezamăgit, mințit, trădat și este cineva din apropierea ta. Hai să vedem, dragi balanțe, ce trebuie să cunoașteți. Ce este cu 7 de spade? Da, cineva se simte trădat în legătură cu o întâlnire. Se simte supărat sau supărată. Cartea vorbește de asemenea despre o relație frumoasă, despre un angajament, dar și despre un final surpriză care apare. Un final surpriză. Să vedem următoarea carte pentru tine, ce trebuie să cunoști tu. Această persoană suferă de mult timp, da? Suferă de mult timp aici, are probleme de mult timp. Mă gândesc că ai legătură cu cineva care a mai fost rănit sau rănită într-o relație anume. Valetul de cupe, ultima carte, îți spuneam despre o nouă etapă în viața ta, dar îți spuneam și despre niște cuvinte frumoase pe care tu le primești, apreciere din partea celorlalți. Hai să vedem, dragi balanțe, despre ce e vorba. Sau un nou proiect. Mai văd și o legătură cu o persoană care este supărată, dar care nu îți spune. Tu ai pe cineva aici care nu îți spune despre această supărare și îți va face o surpriză, da? Iar surpriza constă într-o bucurie neașteptată, dar pe de altă parte constă în a se elibera dintr-o povară, dintr-o situație. Da? E ceva legat de bani. Cineva are niște probleme financiare sau cineva nu se simte suficient apreciat. Dacă este vorba despre o relație la muncă, atenție pe așa ceva. Sau dacă ești și cunoști o nouă persoană, atenție. Vorbește, vorbește, analizează, dar ai foarte mare grijă. Să vedem, dragi balanțe, și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel. Mesajul este următorul: naștere, o nouă viață, precum un nou născut, o idee, vești bune sau un proiect foarte interesant. Binecuvântări care sunt în jurul tău. Foarte frumos. Să vedem mai departe și îngerii romantici ce îți transmit. Îngerii romantici îți spun în felul următor: lasă-ți prietenii să te ajute. Întreabă și acceptă suport, adică cere și acceptă suport, sprijin din partea celorlalți. Să vedem un ultim mesaj pentru tine din partea acestui oracol și avem deja mesajul, și anume:
Tu ai gânduri conflictuale. Mintea ta este duală, tu nu știi ce să faci într-o situație. Și ceea ce tu îți dorești nu se va întâmpla până când tu nu ești complet sigur pe tine. Ești sigur că vrei această relație? Ești sigur că vrei această persoană? Ești sigur că îți dorești acest loc de muncă? Îți dorești acel proiect? Deci aici apare, așa cum am spus, apare un nou început, dar e ceva ce se mișcă greu, doar ți se arată așa puțin la orizont. Da. Dragi balanțe, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți. De asemenea, te invit cu drag la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.